Salutare, dragi prieteni! Fac un material pe repede înainte, pe ultima 100 de metri, dăm drumul, pentru că, din păcate, sunt niște informații foarte, foarte sensibile, informații de ultimă oră, în timp ce Macron și Merz se întreabă dacă, într-adevăr, Statele Unite ale Americii vor lăsa din mână atât Ucraina cât și Europa, le vor abandona în favoarea Rusiei. Ucrainenii continuă să distrugă mașinăria de război rusească. Este vorba de peste 50 de obiective pe care ucrainenii au reușit să le lovească în ultimul timp, în ultima lună. Și, bineînțeles, niște situații foarte, foarte actualizate din Pokrovsk, pe care vreau să vi le prezint în materialul de astăzi și trecem la subiectele principale ale analizei noastre. Generalul Oleksandr Syrskyi spune că trupele ucrainene dețin partea de nord a orașului Pokrovsk și blochează încercările de ocolire a orașului. Der Spiegel, cotidianul nemțesc, spune că Macron și Merz se tem că SUA ar putea trăda Ucraina și Europa. Iată, spun, ar putea trăda, nu a abandona, cum am spus eu mai înainte. Deci un lucru mult, mult mai grav. Kievul a atacat peste 50 de ținte strategice rusești în toamna anului 2025. Arătăm imagini din satelit. Foarte interesant. Vedem locațiile exacte unde au fost efectuate aceste atacuri. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale celor de la Deep State. Și o să începem cu o veste relativ bună. Oleksandr Syrskyi spune că trupele ucrainene dețin partea de nord a orașului Pokrovsk și blochează încercările rușilor de ocolire a orașului. Bineînțeles, știm foarte bine punga Pokrovsk-Smârnograd, o să vă prezint și hărțile mai târziu, să vedem dacă cei de la Deep State recunosc acest mesaj al comandantului șef al armatei ucrainene. Potrivit acestuia, faza extrem de dificilă a apărării aglomerării Pokrovsk-Smârnograd continuă. Prin urmare, a organizat din nou întâlniri cu comandanții grupurilor de trupe, corpurilor de armată, brigăzilor, regimentelor și batalioanelor individuale. Syrskyi a menționat că soldații ucraineni continuă să dețină anumite zone din orașe. În zona Pokrovsk-Smârnograd blocăm activ încercările rușilor de a aduna grupuri de infanterie de asalt și de a avansa în jurul acestor așezări. În orașele aceștia, Pokrovsk și Smârnograd, soldații noștri continuă să dețină anumite zone. Așadar, ceea ce spun rușii că au ocupat în întregime această pungă este fals. Deși rușii nu iau în considerare pierderea de personal, comandanții ucraineni înțeleg clar importanța conservării vieților și a integrității militarilor din subordine. Se menționează că în cadrul întâlnirii au fost clarificate problemele privind utilizarea coordonată a unităților, asigurarea avansării acestora și înlocuirea la timp a unităților care efectuează operațiuni de căutare și asalt pentru identificarea și distrugerea inamicului. Iată o veste foarte tristă, apare pe Der Spiegel, care spune că Macron și Merz se tem că SUA ar putea trăda Ucraina și Europa. Revista Der Spiegel, citând o transcriere a conversației telefonice, relatează că în timpul consultărilor lor, liderii Franței și Germaniei au vorbit direct despre riscul ca Statele Unite, în timp ce negociază un posibil acord de pace cu Rusia, să ia decizii care contravin intereselor Ucrainei și ale Europei. Apelul a avut loc după o zi de discuții purtate în Florida, în acest weekend, la care au participat delegația ucraineană și echipa lui Trump. La conversația cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky au participat și președintele Macron, cancelarul Merz, președintele finlandez Alexander Stubb, prim-ministru polonez Donald Tusk, prim-ministru danez Mette Frederiksen, cel norvegian Jens Gahr Støre, prim-ministra Italiei Giorgia Meloni, secretarul general al NATO Mark Rutte, precum și liderii Uniunii Europene,
președinta Comisiei Ursula von der Leyen și a Consiliului European Antonio Costa. În timpul conversației, Macron ar fi menționat probabilitatea ca SUA să trădeze Ucraina, foarte, foarte grav, din cauza unor probleme teritoriale fără claritate în ceea ce privește garanțiile de securitate. Conform transcrierii, el a adăugat de asemenea că vede o mare amenințare la adresa lui Zelensky. Publicația nu specifică contextul specific în care a fost spus acest lucru. Conform transcrierii, Merz a spus că Zelensky trebuie să fie foarte atent în zilele următoare. Ei joacă un joc atât cu dumneavoastră cât și cu noi, a spus cancelarul german. Președintele Stubb a declarat la un moment dat, în cadrul conversației, că noi, europenii, nu ar trebui să îi lăsăm pe Ucraina și Vladimir singur cu acești tipi. Sunt de acord cu Alexander, trebuie să-l protejăm pe Volodymyr Zelensky, a spus Rutte. Serviciile de presă ale președintelui finlandez și ale secretarului general al NATO nu au răspuns la solicitarea Der Spiegel de a comenta veridicitatea informațiilor lor. Da, din păcate, iată, asta e situația. În acest timp, ucrainenii rezistă pe front, iar Kievul a atacat peste 50 de ținte strategice rusești în toamna anului 2025. Ne arată imaginile din satelit. Forțele armate ucrainene au atacat peste 50 de obiective de infrastructură militar-industrială și de combustibil din Rusia în cursul acestei toamne, marcând o rată fără precedent de atacuri reușite, potrivit statului major general al Ucrainei și experților citați de Schemes, un proiect de investigație al Radio Europa Liberă. Folosind imagini din satelit de la Planet Labs, jurnaliștii au întocmit o hartă interactivă care detaliază amploarea atacurilor ucrainene asupra instalațiilor strategice rusești, inclusiv rafinării de petrol, uzine de procesare a gazelor, terminale de combustibil și obiective militari-industriale. Au fost confirmate pagube în 13 locații, iar analiștii militari economici au declarat pentru Schemes că aceste atacuri au obligat deja Rusia să-și mărească cheltuielile pentru protejarea instalațiilor și au dus la penurii de combustibil în unele regiuni. Și vedem aici harta despre care vă spuneam. Este o hartă care arată lovituri ucrainene atât în Crimea, ocupată temporar, cât și în Rusia. Vedem aici de câte ori, sunt locuri în care de 3 ori, sunt locuri în care câteodată de 2 ori au fost lovite aceste obiective industriale rusești. Hai să vedem dacă ceea ce spun cei din staful armatei ucrainene, Alexander Sârsky, este real în Pokrovsk. Dăm un ochi pe hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări și dacă sunt, în primul rând, în Herson, se observă că este intact. În Zaporojie pare nesperat de bine că în ultimele 3 zile n-au existat modificări, dar în zona Pokrovskului vedem în continuare că nordul Pokrovskului, cât și Mârnogradul sunt în posesia Ucrainei și vedem că rușii au reușit totuși un avans de aproximativ 3-4 km pătrați înspre Mârnograd, dar la distanță destul de mare de Mârnograd, reușind să treacă dincoace de acest lac Sina, da? Așa cum se observă în această imagine. Dacă mergem mai la nord, vedem că zona Dobropilea de asemenea este intactă, n-au existat modificări în ultimele 3 zile, Ceasoviar de asemenea. În schimb, în Iampâl, la nord-vest și nord de Iampâl, observăm că rușii au reușit să cucerească acest teritoriu, aproximativ 2 km pătrați. Mai la nord, înspre Kupiansk, Vovchansk, foarte interesant, vedem că, din păcate, în Vovchansk, rușii au reușit să avanseze și au cucerit în ultimele 3 zile 2 așezări. Este vorba de întregul Vovchansk, da, se poate observa. Poate că mai există la periferii, da, nu chiar întregul. Partea de sud-vest mai există în posesia ucrainenilor și de
Tiche. Sper că am pronunțat corect. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 3 decembrie cu principalele informații. Secretarul de stat american Marco Rubio a recunoscut că teoria victoriei și tacticile de negociere ale președintelui rus Vladimir Putin presupun că Rusia poate rezista mai mult decât Occidentul și Ucraina într-un război de uzură. Rubio a declarat pe 2 decembrie, într-un interviu acordat celor de la Fox News, că Putin pare a fi partea cea mai dificilă în procesul de negocieri de pace. Da, trebuie să recunoaște că și Trump și țopârlanul imobiliar Steve Witkoff i-au dat motive lui Putin, i-au suflat în pânzele lui Putin și au dat motive lui Putin să, chiar l-am văzut ieri, cum amenința Europa. Putin amenința Europa că dacă mai sprijină Ucraina cu armament și cu ajutoare, o să atace statele NATO. Oficialii Kremlinului au continuat să refuze să discute public rezultatul întâlnirii SUA-Rusia din 2 decembrie, așa cum am prevăzut anterior și cum au prevăzut cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Kremlinul reaprinde narațiunea conform căreia orașul Odessa este un oraș rusesc. Forțele ruse au realizat străpungerea tactică la nord-est și la est de Huliaiopole la mijlocul lunii noiembrie 2025, probabil parțial prin concentrarea și angajarea de grupări de forțe comparabile ca mărime cu cea care opera în direcția Pokrovsk-Dobropilea. Și vedem aici frontul din Zaporojie, da? Vedem cu avansurile rusești la data de 3 decembrie. Bună parte vi le-am prezentat și eu. Străpungerea tactică a celei de-a 5-a armate la nord, armate rusești la nord și la nord-est de Huliaiopole, ar putea permite forțelor ruse să obțină succese operaționale atât în direcția Huliaiopole, cât și în cea din Orihiv. Înalți oficiali de la Kremlin continuă să stabilească condiții pentru o justificare potențială a unei viitoare agresiuni rusești împotriva Moldovei și a țărilor baltice. Kremlinul încearcă să mobilizeze societățile civile ruse și bieloruse, inclusiv organizațiile bieloruse și Biserica Ortodoxă Rusă, pentru a obține sprijin pentru războiul din Ucraina și a influența campaniile la nivel global. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Vovchansk și Pokrovsk, Novopavlivka și în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka, iar forțele ruse au avansat în zona Siversk și Pokrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 3 decembrie și vedem axa de nord cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk, estul Zaporojie, Zaporojie și orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!